Nu-ți pune pavele în curte până nu vezi asta. Covorul de piatră este noua modă în România și este de 10 ori mai avantajos decât orice altă soluție de amenajare exterioară. Dacă te-ai săturat de buruienile care cresc printre rosturi, de denivelările care apar după prima ploaie, sau de gresia care se dezlipește la fiecare îngheț, ascultă cu atenție. De ce să alegi covorul de piatră în locul pavajului clasic? În primul rând, ai drenaj total. Spune adio bălților, structura poroasă lasă apa să treacă direct prin ea, iar terasa ta rămâne uscată și sigură chiar și după o furtună. În al doilea rând, ai zero întreținere. Nu crește iarbă, nu se adună mușchi și nu trebuie să refaci rosturile niciodată. O simplă spălare cu furtunul și totul arată ca în prima zi. În plus, ai rezistență extremă. Spre deosebire de betonul care crapă, rășina noastră este elastică, rezistă la minus 20 de grade iarna și la canicula de peste 40 de grade, fără să se miște un milimetru. Vrei o curte care să atragă toate privirile vecinilor și care să dureze o viață? Sună acum la numărul de pe ecran.